37. Doar Domnului slavă că El ne-a iubit. Good morning, it is very good to be with you today. Bună dimineața și mă bucur să fiu cu dumneavoastră în dimineața aceasta. I'm glad to be able to share God's word with you. Mă bucur că pot să împărtășesc cuvântul lui Dumnezeu cu dumneavoastră. And today we're considering the account of Thomas. Astăzi noi o să ne ocupăm de Toma. And we'll read from John chapter 20. Și o să citim din Evanghelia după Ioan de la capitolul 20, from verse 19. De la versetul 19. În seara aceleiași zile, cea din tâia săptămânii, pe când ușile locului unde erau adunați ucenicii erau încuiate, de frica iudeilor, a venit Iisus, a stătut în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă! Și după ce a zis aceste vorbe, le-a arătat mâinile și coasta sa. Ucenicii s-au bucurat când au văzut pe Domnul. Iisus le-a zis din nou: pace vouă! Cum m-a trimis pe mine Tatăl, așa vă trimit și eu pe voi.
După aceste vorbe a suflat peste ei și le-a zis: luați Duh Sfânt. Celor ce le veți ierta păcatele vor fi iertate și celor ce le veți ținea vor fi ținute. Toma, zis Geamăn, unul din cei 12, nu era cu ei când a venit Iisus. Ceilalți ucenici i-au zis, deci, am văzut pe Domnul, dar el le-a răspuns: dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui Iisus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când erau ușile încuiate, a venit Iisus, a stătut în mijloc și le-a zis: pace vouă! Apoi a zis lui Toma: adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis: Domnul meu și Dumnezeul meu. Tomo, i-a zis Iisus, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Iisus a mai făcut înaintea ucenicilor săi multe alte semne care nu sunt scrise în cartea aceasta, dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, și crezând să aveți viață în numele Lui. Amin. Amin. How much evidence do we need to believe? De ce dovezi avem nevoie ca să credem? As we consider the account of Thomas, I begin with a story about doubt. Atunci când ne gândim la istoria aceasta lui Toma, o să încep cu o istorisire despre îndoieli. There was a man who had killed another man and he went before the court. A fost un om care a omorât un alt om și a ajuns înaintea tribunalului. It was very clear that he was guilty. Era foarte clar că era vinovat. But they hadn't found the body, the corpse. Dar nu au descoperit trupul. The lawyer knew that his client would probably be found guilty. Avocatul credea că îl va găsi vinovat. So he decided to try a trick. Și a decis să încerce o stratagemă. In our country, there are 12 people who must decide whether the person is innocent or guilty. În țara noastră există 12 oameni care decid dacă un om este vinovat sau nu este vinovat. And the lawyer said to these 12 people, și avocatul le-a zis acestor 12 oameni: in 1 minute, într-un minut, the man who you think is dead will walk through this door. Omul care credeți că este mort să meargă prin această ușă. So all the 12 people looked towards the door and they waited. Și toți cei 12 oameni au mers prin această ușă și au așteptat. Of course, nothing happened. Bineînțeles că nimic nu s-a întâmplat. But the lawyer said, all of you look towards the door. Dar dacă vrei tu să te așa. O să încerc să te aduc, că nu am avut schița predicii înainte și mi-e destul de... Dacă spus să uite spre acea ușă. Ok. Capitolul cu toată zona. Am făcut foarte bine până acum. Avem rezervă. E vina mea că n-am dus. N-am arătat. Finally, the lawyer said, În cele din urmă, avocatul a spus: actually, I just told you a story. v-am spus doar așa, am făcut o poveste, am inventat o poveste. But all of you were looking, Dar toți v-ați uitat, ați așteptat. so there must be doubt Trebuie că vă îndoiți. as to whether anyone was killed. Vă îndoiți dacă cineva a fost omorât sau nu. So you must say that this man was not guilty. Trebuie să luați în considerare și posibilitatea că omul acesta n-a fost vinovat. The 12 people, the jury went to make their decision. Jurul celor 12 au continuat, au luat hotărârea. But only a few minutes later they came back and said that the man was guilty. Dar doar peste câteva minute s-au întors înapoi și au spus că omul a fost vinovat.
The lawyer said, but how? All of you looked at the door. Dar avocatul a spus cum? Că toți v-ați uitat la ușă. They said, yes, we looked at the door. A spus, da, noi ne-am uitat la ușă, But the defendant, the man under trial, dar condamnatul he was looking only at his shoes. nu se uita decât la pantofii lui. He wasn't looking at the door. El nu aștepta, nu se uita la ușă. That showed that he was really guilty. Deci arată că el a fost vinovat. The lawyer failed to put this doubt into the 12 people's minds. Avocatul nu a reușit să-i facă pe cei 12 membri ai jurului să se îndoiască. But in many ways it seemed that the disciple Thomas did show reasonable doubt. Dar în multe privințe îl vedem pe ucenicul Toma, care totuși a arătat o îndoială întemeiată. He was a logical man. El era un om logic. Yes, his friends said they had had an amazing experience. Da, au spus prietenii lui că au avut o experiență uimitoare. He had the lonely feeling that he was different from all the others. Și se simțea puțin stingher, gândindu-se că e diferit de toți ceilalți. The disciples were, all the other disciples were clear about what had happened. Toți ceilalți ucenici știau foarte clar ceea ce s-a întâmplat, erau convinși. Unlike the jury, the 12 people in that story, Spre deosebire de juriul celor 12 din povestirea noastră, they hadn't imagined seeing the dead ei man nu și-au imaginat văzându-l pe mort venind, because they knew that Jesus had pentru că ei died. știau că Iisus a murit. And yet it happened. Și totuși s-a întâmplat. In spite of the locked doors, În ciuda ușilor încuiate, in spite of everything which had happened, în ciuda tuturor ceea ce se întâmplaseră până atunci, the Lord appeared Domnul a stat în mijlocul lor. and showed them his pierced hands El a arătat mâinile străpunse and his speared side. și coasta străpunsă. He was alive. El e viu, era viu. And even though people often look down at Thomas, perhaps they despise Thomas, Și chiar dacă adesea oamenii îl disprețuiesc pe Toma și îl privesc cu mai puțină considerație, you have to admire his integrity. trebuie să admirăm că a fost un om integru. He doesn't just say the same thing as everyone else so that he will fit in. El nu spune la fel ca toți ceilalți doar ca să fie și el ca ceilalți. He stays with what he knows. He said, look, I know that dead people don't rise. El rămâne la ceea ce știe el. Eu știu că morții nu înviază. But this morning there are 2 points which I would like to make. Dar dimineața aceasta vreau să mă ocup de două lucruri. Firstly, the resurrection is a tangible reality. Mai întâi, învierea este o realitate ce poate fi atinsă, o realitate tangibilă. And second, the resurrection is a transforming reality. Și în al doilea rând, învierea este o realitate care transformă. First then, the resurrection is a tangible reality. Mai întâi, învierea este o realitate care poate fi percepută. It's annoying, isn't it, when we have an experience, but when other people have had an experience Este enervant când alții au trecut printr-o experiență and we have missed it. și noi am ratat-o. To give an example, De exemplu, I've heard that our daughter Josie, she has laughed maybe 2 or 3 times. am auzit până acum că Josie a râs în hohore de vreo 2-3 ori. But me and Gabriella haven't yet heard it. Dar noi încă n-am auzit-o, nici eu, nici Fani. How much more annoying when you hear that someone has risen from the dead but you have not seen it yourself. Cât mai deranjant de când auzi că cineva a înviat din morți și tu nu l-ai văzut. And Thomas says, Și Toma spune, unless I see the nail marks, dacă nu văd eu urmele cuielor, unless I touch his pierced side, dacă nu ating coasta străpunsă, then I will not believe. atunci nu o să cred. This is one of these accounts in the Gospels which is so clearly true. Aceasta este o povestire din Evanghelie care e atât de adevărată, nu poate fi mai adevărată. Of course, all the Gospels is true. Da, toată Evanghelia este adevărată. But if you were making up these stories, you would never include the story of doubting Dar dacă Thomas. te-ai gândit vreodată să inventezi ceea ce e scris în Evanghelie, niciodată n-ai include povestirea lui Toma, cel care s-a îndoit. We can imagine how embarrassed he must have
felt Gândiți-vă la cât de stânjenit a putut să se simtă. when this story was continued throughout the coming years. Când povestirea aceasta s-a spus an după an. But the Apostle John was interested in only one thing, telling the truth. Dar Ioan nu a fost interesat decât într-un singur lucru. El a vrut să spună adevărul așa cum a fost. Can you imagine the bad feeling amongst the disciples as they felt hurt? Imaginați-vă resentimentele prin care treceau ucenicii când se simțeau atât de răniți. As Thomas refuses to believe what they have seen and Când heard. Toma pur și simplu refuza să creadă ceea ce ei toți au văzut și au auzit. But then a week later, all doubt was removed. Dar doar la o săptămână, toată îndoiala a dispărut. As once again the Lord appears. Încă o dată Domnul apare în mijlocul lor. As once again he passes through the locked doors. Încă o dată trece prin ușile încuiate And again he says, și din nou spune: peace be with you. vă dau pace. Pace cu voi. Pace vouă. Imagine how Thomas felt as he heard the familiar voice. Imaginați-vă ce a simțit Toma când a auzit vocea aceea familiară. Put your finger here. Puneți degetul aici. Reach out your hand and put it by my side. Întindeți mâna și atingem cu asta. In a moment his doubts are destroyed. Pe loc au dispărut îndoielile lui. He bows in worship, saying, Atunci se închină înaintea Domnului și spune: my Lord and my God. Domnul meu și Dumnezeul meu. Doubting Thomas becomes trusting Thomas. Toma, cel care s-a îndoit, devine cel care e plin de încredere. Becomes traveling Thomas. El devine cel care e gata să călătorească. As early church tradition says that he went even as far as India. Și cum spune tradiția bisericii primare, că el a ajuns până în India. And he became transformed Thomas. El a devenit un alt Thomas. So Selwyn Hughes says this. Selwyn Hughes spune următoarele despre el. Those people who doubt the most Cei care se îndoiesc cel mai tare and yet strive to overcome those doubts și totuși se luptă să privească dincolo de acele îndoieli, turn out to be some of Christ's strongest disciples. adesea sunt unii dintre cei mai înfocați slujitori ai Domnului. Some words from 1 John, O să citim puțin în 1 Ioan, which tells us more about this tangible reality. care ne spune mai mult de această realitate pe care o putem atinge. From chapter 1, verses 1 to 3. O să citesc de la 1 Ioan 1 la 3. Ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și am pipăit cu mâinile noastre, cu privire la cuvântul vieții, pentru că viața a fost arătată și noi am văzut-o și mărturisim despre ea și vă vestim viața veșnică, viața care era la Tatăl și care ne-a fost arătată. Deci, ce am văzut și am auzit, aceea vă vestim și vouă, ca și voi să aveți părtășie cu noi. Și părtășia noastră e cu Tatăl și cu Fiul Său, Iisus Hristos. The Apostle John was so clear that this resurrection was a tangible reality. Apostolul Ioan spune foarte clar, învierea a fost o realitate ce poate fi percepută. Și am pipăit cu mâinile noastre, spune el. He speaks about the different senses which testify to the resurrection. El vorbește de diferite simțuri care aduc dovezi pentru înviere. What was seen, Spune ce am văzut, what was looked at, la ceea ce am privit, what was touched, ceea ce am atins, what was heard. ceea ce am auzit. When I was learning in school how to write, Când, ca și copil, când am învățat cum să scriu, how to write stories, cum să scriu o compunere, they said don't repeat yourself too much. ei spun să nu te repeți prea mult. But the Apostle John here is repeating himself. Apostolul Ioan aici se tot repetă. The same idea. He says what we have seen with our eyes. Ce am văzut cu ochii noștri. If I was writing this in a composition, Dacă aș făcut o compunere și aș fi scris așa, the teacher will give me a bad mark. profesorul mi-ar fi scăzut din notă pentru
But John is so wanting us to see the resurrection was a physical reality. Dar Ioan e hotărât să ne arate clar cum că învierea este o realitate pură. We know that Jesus was seen by not just his immediate followers, Vedem că Domnul Iisus a fost văzut nu numai de cei care erau aproape, but by more than 500 people at one time. ci de peste 500 de frați o singură dată, în același timp. The Apostle Paul could write that most of them are still alive when he was writing. Și când Pavel scrie, spune, cei mai mulți dintre acești frați sunt încă în viață. So effectively he was saying that they could go and ask themselves, these witnesses. De fapt, ceea ce Pavel spune este, duceți-vă voi și întrebați dacă vreți. But some people say, no, for me, only seeing is enough proof. Unii oameni spun eu, doar dacă văd, atunci văd. Asta e dovadă pentru mine. And yet they believe in the electricity. Și totuși cred în electricitate. They believe in the wind. Cred în vânt. They believe in radio waves. Cred în unde radio. They believe in the force of gravity. Cred în forța gravității. The reason we believe in all of these things is Motivul pentru care credem în toate acestea because we can see the effects which they have. este pentru că vedem modul în care ele se manifestă. In a similar way, we see the effects of the resurrection itself. Și la fel vedem și manifestările învierii însăși. How else can we explain the experience of Thomas in the early church? Cum altfel putem explica experiența lui Toma din biserica primară? How can we explain the change in these disciples, Cum putem explica schimbarea care a avut loc în ucenici? who started as frightened, in English we say frightened rabbits in front of the car headlights, Ei spun că, în engleză spunem că ei au început ca niște iepuri speriați de farurile mașinii. and then they changed to these bold and passionate disciples. Și ei au fost schimbați în ucenicii ăștia plini de curaj și de pasiune. People who are even ready to die for their faith. Oameni care au fost gata chiar să moară pentru credința lor. So firstly, the resurrection is a tangible reality. Deci mai întâi, învierea este o realitate ce poate fi percepută cu simțurile, cum spune Ioan, poate fi pipăită. But second, the resurrection is a transforming În reality. al doilea rând, este o realitate care aduce transformare. The resurrection transforms people because it leads to open mouths and open hearts. Învierea transformă oamenii pentru că produce inimi deschise și guri deschise. When Thomas saw the risen Jesus, I'm sure that he stood open-mouthed in shock. Când Toma l-a văzut pe Domnul cel înviat, sunt sigur că a stat în picioare, cu gura deschisă și cu ochii căscați. But soon he changed to have an open mouth in praise. Dar curând, gura lui s-a deschis ca să aducă laude Domnului. He is humble enough to admit that he got it wrong. El e suficient de umil să spună, am greșit. And in a moment he changes from doubt and despair Și într-un moment schimbă atitudinea de la îndoială și disperare to a personal and passionate faith. într-o credință plină de râvnă, o credință personală. He bows down in a wonderful statement and says, "My Lord and my God." Prin modul în care el se exprimă, el se proștenă înaintea Domnului și spune, Domnul meu și Dumnezeul meu. Are you humble enough sometimes to say, "Yes, I've got it wrong"? Ești suficient de smerit uneori să spui, da, am greșit. Perhaps in some truth about God, your ideas had to change. Poate că în unele lucruri pe care le știai despre Dumnezeu dinainte ar trebui să schimbi părerea. You had to let go of all that you believed before. Ar trebui să renunți la ceea ce ai crezut odată. And like Thomas, the other apostles boldly opened their mouths to speak of Christ. La fel ca și Toma, ceilalți ucenici și-au deschis gura la cu îndrăzneală ca să vorbească despre Hristos. The book of Acts tells how with great power they gave their testimony to the resurrection. Cartea Faptelor Apostolilor ne este mărturie că ei, cu îndrăzneală, au propovăduit această înviere. We looked briefly at Acts chapter 4, Ne uităm la Fapte, capitolul 4, verses 32. de la 32 până la 35. Mulțimea celor ce crezuseră era o inimă și un suflet. Niciunul nu ziceau că averile lui sunt ale lui și aveau toate
învierea Domnului Iisus și mare har era peste toți, căci nu era niciunul dintre ei care să ducă lipsă. Toți cei ce aveau goale sau case le vindeau, aduceau prețul lucrurilor vândute și îl puneau la picioarele apostolilor. Apoi se împărțea fiecăruia după cum avea nevoie. Notice how the resurrection was at the heart of the apostles' message. Dacă ați observat, învierea era centrală pentru mesajul propovăduit de apostoli. Suddenly they saw that death was not the end. Dintr-o dată au văzut, moartea nu e sfârșitul. That all who trusted in Christ could live forever. Toți cei care se încred în Hristos pot trăi veșnic. How could they contain themselves from sharing such brilliant news? Cum pot ei să tacă, să țină această veste extraordinară pentru ei? Imagine that one day there was a tornado which came into a bank. Imaginați-vă că într-o zi un uragan intră într-o bancă And everywhere it was raining from the sky money. și gândiți-vă că peste tot plouă bani din cer. The best banknotes, the highest banknotes, are falling from the sky into your garden. Cele mai bune bancnote cad pur și simplu la tine în grădină. Imagine your neighbour was away on business. Gândește că vecinul tău are treabă și e plecat undeva. Could you resist the temptation to tell him what had happened? Poți să nu-i spui ceea ce s-a întâmplat? Imagine your mother, who has very little money, was lying asleep. Imaginați-vă că mama ta care are foarte puțin, doarme. Could you resist the temptation to ring her and to tell her what was happening? Poți să nu o suni și să nu-i spui ceea ce s-a întâmplat? Of course we would tell people if such a thing happened. Dacă un astfel de lucru se întâmplă, o să spunem oamenilor, bineînțeles. More realistically, perhaps, if you passed an exam, Un exemplu mai realist, dacă treci un examen, if you found a job after many months of searching, dacă ai găsit o slujbă, după ce ai căutat luni și luni, if you had a disease and the results from the doctor came back that you are healed, you are clear, dacă ai avut o boală grea și au venit rezultatele de la doctor spunând că nu mai ai nimic, how could you resist telling people about what had happened? cum poți să rezisti să nu spui oamenilor ceea ce s-a întâmplat? But even that news is not as good as the news which we have to share. Dar chiar și aceste vești nu sunt la fel de bune ca vestea pe care noi o avem să dăm mai departe. The news that Jesus has triumphed. Vestea că Domnul Iisus e victorios. And we can live forever through Him. El e biruitor, prin El putem trăi veșnic. But as well as open mouths, Dar, la fel ca, dar cum gurile ni s-au deschis, resurrection led to open hearts. așa învierea a adus și inimi deschise. Did you notice from the book of Acts Ați observat din Cartea Faptelor Apostolilor what reaction people had when they understood the resurrection? ce reacție au avut oamenii când au înțeles învierea? They had a new heart of concern for one another. Ei dintr-o dată au avut o inimă care să le pese unii de ceilalți. They cared for each other's needs. Le păsa de nevoile celorlalți. They're even willing to sell their possessions to help other people. A fost dată până într-acolo încât să-și vândă ceea ce aveau ca să împartă cu cei de lângă ei. Now we're not commanded to live in that way which they did in a single community, Nu ni se poruncește nouă astăzi să trăim așa, with selling all our să possessions. vindem tot ce avem și să împărțim. But surely now that Christ is risen, Dar cum căci Domnul Iisus a înviat, we will want to share that love, to share that vrem life să with others. împărtășim această dragoste, această viață cu alții. This life is no longer everything for us. Viața asta nu mai înseamnă totul pentru noi acum. So we don't have to cling on to the things we have so tightly. Nu trebuie să ne ținem strâns de ceea ce avem acum. We can have open hearts, and this means open hands, O inimă deschisă înseamnă o mână deschisă. especially to our brothers and sisters in Christ. În special către frații și surorile noastre în Hristos. The question becomes not how much can I keep, Întrebarea nu este cât pot să țin pentru mine, but how much can I give? întrebarea este cât pot să dau în ceea ce am. As we see our fellow Christians, even in this church, who may be facing need, Poate ne uităm în jurul nostru, chiar și în această biserică, și vedem pe unii frații noștri care
nevoie. As we hear of other Christians around the world Când auzim de alți creștini, frații noștri în alte părți ale lumii, who face persecution because care of their trec prin faith, prigoană datorită credinței lor, can we just stand by and ignore it putem să stăm și să ignorăm, when the risen Lord commands us to have open hearts dar să fim nepăsători când Domnul cel înviat ne cheamă să avem inimi deschise and open hands? și mâini deschise? Are we ready to live simply Suntem gata să trăim un trai simplu, so that other people can simply live? ca alții pur și simplu să poată să trăiască? Will we begin with the needs which are closest to our own home Și începem cu nevoile care sunt mai aproape de casa noastră and our own community? și de comunitatea noastră? In conclusion, Acum, la sfârșit, the resurrection is a tangible reality, învierea este pură realitate care poate fi percepută, but it is also a transforming reality. dar este și o realitate care aduce transformare. It should lead to open mouths to speak of Christ, Ar trebui să ducă la guri deschise care vorbesc despre Domnul Hristos. open hearts which love other Christians, Inimi deschise care iubesc alți frați and open hands which will give and help others. și mâini deschise care dau și ajută pe alții. Let us live then as the Apostle Thomas did. Haideți să trăim cum Apostolul Toma a trăit. Let us live as those who truly believe that Christ has risen. Haideți să trăim ca aceia care cred într-adevăr că Iisus Hristos a înviat. For His glory. Amen. Pentru slava Lui. Amin. Amin.